Salut și bine ați venit la clipul acesta. Vreau să vă anunț că o să-mi închid contul de Standoff 2 și nu o să mai apare episoade cu Standoff, dar nu rămâne, știți că o să apară niște serii nou-nouțe, episoade nou-nouțe și n-am ce să fac, îmi închid contul de Standoff 2, așa că abonați-vă că o să apară niște episoade nou-nouțe mai bune ca Standoff, iar acesta a fost anunțul. Mă voi lăsa de Standoff, nu o să mai apară niciun clip, așa că, ceau!